80 de samurai, 20.000 de mongoli, plaja Komodo, insula Tsushima, 18 noiembrie 1274. Lumea samurailor mai are 3 ore de viață. Dar această poveste nu începe cu sânge. Începe cu o scrisoare. Un mesager ajunge pe țărmurile Japoniei cu un document sigilat, pecetea imperială a lui Kublai Khan, nepotul lui Genghis Khan, cel mai puternic om de pe planetă, împăratul care a cucerit China, subjugat Coreea, extins cel mai vast imperiu din istorie. Acum își îndreaptă privirea spre 4 insule din est, Japonia. Mesajul e simplu: trimiteți ambasadori, plătiți tribut sau suportați consecințele. Shogunatul Kamakura citește scrisoarea și face ceva pe care niciun regat cucerit de mongoli nu l-a făcut vreodată. O ignoră complet, tăcere absolută, niciun răspuns. Timp de 6 ani, Kublai Khan trimite scrisoare după scrisoare. 6 ani de amenințări ignorate. Japonia îi spune practic celui mai puternic imperiu din lume: nu ne interesează. Curaj sau aroganță suicidală? Pentru că Japonia nu a fost niciodată invadată. Samuraii sunt războinici formidabili, dar luptă doar între ei. Cunosc Bushido. Onoare. Dueluri 1 la 1. Anunță-ți numele înainte de a ataca. Mongolii nu știu ce e Bushido și nu-i de interesează. În timp ce Japonia tace mândră, Kublai Khan construiește o armadă, 900 de nave, 23.000 de războinici, arme pe care Japonia nu le-a văzut niciodată, bombe cu praf de pușcă, tactici brutale, disciplină militară care a cucerit de la Europa la Pacific, octombrie 1274. Flota pleacă. Destinație Tsushima, poarta de intrare în Japonia. Pe Tsushima locuiesc 80 de samurai sub comanda guvernatorului Sosuke Kuni. 80 de războinici care să apere o întreagă insulă. Au familii, temple, câmpuri de orez, un mod de viață care a existat de generații. 18 noiembrie. Orizontul se întunecă. Nu e o furtună. Sunt pânze, sute de pânze. Flota mongolă apare ca un coșmar. Sukekuni numără navele 10, 20, 50, 100, prea multe. Matematica e clară, 80 contra 1000. 3 opțiuni: predare, fugă sau lupta până la moarte. Ce valorează mai mult, viața sau onoarea? Sukekuni știe, dacă fug, Tsushima cade fără rezistență. Mongolii au o bază. Și shogunatul nu va ști cât de mare e amenințarea. Nu va ști că asta nu e o bandă de pirați. E o invazie la scară completă. Decizia e luată. Rămân. Luptă. Trimit un mesaj spre Kyushu. Va dura zile să ajungă. Dar va fi clar. Japonia e sub asediu și inamicul e de neoprit. Flota mongolă debarcat pe plaja Komodo. Primele bărci ating nisipul. Războinicii sar în apă. Și aici e locul unde coșmarul se materializează pentru samurai. Aceștia nu sunt războinici individuali care caută dueluri onorabile. Sunt o mașină militară. Avansează în formație, scuturi în față, arcași în spate, niciun strigăt, nicio provocare. Takezaki Suenaga, unul dintre războinicii din Tsushima, galopează în frunte, strigă numele său cât îl ține gura. Se așteaptă ca un războinic mongol să răspundă. Se așteaptă la un duel. În schimb, primește o ploaie de săgeți. Mongolii nu ezită, nu răspund. Pur și simplu trag. Sute de săgeți întunecă cerul. Suenaga simte 3 impacturi aproape simultan. Unul în umăr, altul în coapsă. Al treilea ucide calul. Cade. Se rostogolește pe nisip. Va muri aici, pe această plajă, fără măcar să fi încrucisat săbii cu cineva. Dar Suenaga nu moare. Nu încă. Unul dintre tovarășii săi, un samurai pe nume Shiraishi Michiasu, vede scena. Galopează direct în linia mongolă, strigând, provocând, încercând să creeze o distracție. Mongolii se întorc. Michiasu cade. Dar în acele secunde cruciale, Suenaga reușește să se târască de pe câmpul de bătălie. Va supraviețui. Va fi unul dintre puținii martori direcți ai ceea ce urmează să se întâmple. Cei 80 de samurai sunt masacrați. Nu e o bătălie, e o execuție organizată. Mongolii nu luptă ca indivizi, luptă ca unitate. Când un samurai atacă, 10 mongoli îl înconjoară, îl atacă din toate unghiurile. Niciun duel, nicio onoare, doar eficiență brutală. Și apoi, samuraii aud ceva ce n-au auzit niciodată. Un șuierat ascuțit în aer, urmat de o explozie care zguduie pământul. Bombele cu praf de pușcă, sfere de fier cât un cap omenesc zboară prin aer lansate de pe navele mongole. Când lovesc, explodează cu un zgomot asurzitor. Focul le rupe. Fragmente de metal zboară în toate direcțiile ca 1000 de cuțite invizibile. Caii intră în panică, oamenii țipă. Unii samurai n-au auzit niciodată o explozie în viața lor.
Cred că e magie, cred că e tunetul zeilor, e mai rău, e tehnologie. E diferența dintre o civilizație care a fost în război constant împotriva a jumătate de lume și o insulă care s-a luptat doar împotriva ei însăși. Sukekuni privește cum oamenii lui cad unul câte unul. Vede formația mongolă avansând ca un val de neoprit. Își ia katana. Există o tradiție samurai. Când înfrângerea e inevitabilă, când nu există scăpare, un războinic poate alege să moară luptând sau să moară prin propria mână. Seppuku. Sinucidere rituală. Mori cu demnitate în loc să fie executat ca un câine. Sukekuni nu alege niciuna. Atacă direct în centrul formației mongole. Oamenii lui rămași îl urmează. 23 de samurai într-o ultimă încărcare disperată. Strigă. Își învârt catanele. Se aruncă împotriva unui zid de scuturi și suliți. Niciunul nu supraviețuiește. Bătălia de la Komoda durează mai puțin de 3 ore. 80 de samurai morți. Mongolii au pierderi, da, dar sunt minime. Poate 100 de oameni, poate mai puțin. E un masacru atât de complet încât mongolii nici măcar nu-l consideră o bătălie reală. Pentru ei a fost o încălzire. Acum controlează plaja. Debarcă restul forței. 20.000 de războinici pun piciorul pe solul japonez pentru prima dată în istorie. Și adevărata invazie a Tsushimei începe. Mongolii nu pierd timpul, își împart forțele. Un grup avansează în interiorul insulei, căutând sate, temple, orice semn de rezistență. Alt grup securizează coasta, iar un al treilea începe să construiască fortificații, pentru că iată geniul strategiei mongole, nu doar invadează, cuceresc și rămân. Locuitorii satului Tsushima aud tobele de război mongole răsunând în dealuri. Văd fumul de la focurile de tabără ale inamicului. Știu că cei 80 de samurai nu se vor întoarce. Unele familii fug în interiorul insulei, ascunzându-se în păduri și peșteri. Alții încearcă să scape în bărci mici spre Kyushu. Mulți nu reușesc. Mongolii patrulează apele din apropiere, capturează pe cei care încearcă să fugă. Și aici e locul unde brutalitatea mongolă se arată în toată magnitudinea ei. Pentru că mongolii nu doar ucid soldați. Au o tactică de teroare psihologică pe care au perfecționat-o în 40 de ani de cuceriri. Faci următoarea țintă să se predea înainte să ajungi. Cum? Asigurându-te că supraviețuitorii spun povești atât de terifiante încât nimeni nu vrea să lupte. Mongolii iau prizonieri, sute de civili, femei, copii, bătrâni, preoți, îi leagă. Și apoi fac ceva care va fi gravat în memoria colectivă japoneză timp de secole. Străpung palmele mâinilor lor, trec funii prin găuri și atârnă prizonierii de laturile navelor lor, ca niște banere umane. Imaginează-ți! Imaginează-ți că ești un apărător pe următoarea insulă, privind orizontul și văzând flota mongolă apropiindu-se cu trupuri atârnând de pe nave. Oameni care încă sunt vii, oameni care țipă. Acesta e mesajul. Asta te așteaptă dacă reziști. Unii prizonieri sunt decapitați. Capetele lor sunt îngrămădite pe plajă ca un avertisment. Mongolii au o numărătoare macabră. Tsushima cade complet în 2 zile. 2 zile pentru a cuceri o întreagă insulă. Puținii samurai rămași în sate îndepărtate încearcă să organizeze rezistență. Luptă. Mor. Nu există epic în aceste morți, nici o poezie, doar sânge în noroi și trupuri neîngropate. Dar ceva crucial s-a întâmplat. Ceva pe care mongolii nu l-au planificat. Înainte de a muri, Sukekuni a reușit să trimită un mesaj. Un călăreț a scăpat în primele ore ale atacului. A traversat strâmtoarea spre Kyushu într-o barcă mică. A ajuns la orașul Dazaifu, capitala administrativă a Kyushu, cu vești care par imposibile. O flotă imensă, mii de războinici, arme care explodează ca tunetul. Tsushima a căzut. Guvernatorul din Dazaifu, Shoni Tsunesuke, aude raportul. Prima lui reacție e neîncrederea. O invazie? Într-adevăr? 6 ani au trecut de la ultima scrisoare a lui Kublai Khan. 6 ani de tăcere. Mulți în șogunat credeau că împăratul mongol uitase de Japonia, că era prea ocupat consolidând China, că amenințările erau doar cuvinte goale. Tsunesuke știe acum adevărul. Amenințările erau o promisiune. Mobilizează tot ce are. Trimite mesageri urgenți la Kamakura, capitala șogunatului. Ordonă tuturor samurailor disponibili din Kyushu să se concentreze pe coastă. Începe evacuarea satelor de lângă mare. Pregătește apărări. Dar iată problema. Japonia nu are o armată unificată. Nu există recrutare în masă. Samuraii sunt războinici de elită, dar sunt puțini. Poate 3000 în întreaga regiune Kyushu, împotriva a 20.000 de mongoli. Și mongolii sunt deja în mișcare. După ce au securizat Tsushima, flota ia din nou drumul mării. Următoarea țintă, insula Iki, la doar 50 de kilometri de Tsushima și mai aproape de Kyushu.
Dacă Iki cade, mongolii vor fi la porțile Japoniei continentale. Iki e mai mare decât Tsushima, are mai multă populație și mai mulți apărători, aproximativ 120 de samurai sub comanda jitoului Taira Kagetaka. Kagetaka știe ce s-a întâmplat în Tsushima. Mesagerul a ajuns, i-au spus totul. Formațiile mongole, bombele, masacrul total. Kagetaka are o decizie de luat, aceeași decizie cu care s-a confruntat Sukekuni, rămâi și mori, sau fugi și trăiești. Dar Kagetaka are ceva ce Sukekuni n-a avut. Timp, zile de pregătire, poate organiza o apărare reală, poate alege terenul. Poate face fiecare mongol să plătească un preț pentru fiecare metru de pământ, sau poate evacua. Își poate lua oamenii, familiile, toți civilii pe care îi poate și să scape în Kyushu înainte ca flota să ajungă. Salvează vieți în loc să le sacrifice pentru onoare. Kagetaka alege onoarea. Rămâne. Pregătește baricade pe plajă, organizează arcași pe dealuri, evacuează femeile și copiii în interiorul insulei, în temple și forturi improvizate și așteaptă. 20 noiembrie. Flota mongolă apare la orizont la Iki. Kagetaka vede aceleași 900 de nave, vede trupurile atârnând de laturi, recunoaște unele fețe, oameni din Tsushima pe care i-a întâlnit la festivaluri, la ceremonii. Acum sunt cadavre legănându-se cu valurile. Debarcarea începe. Mongolii și-au perfecționat tactica. Mai întâi bombardament cu sferele explozive. Catapultele de pe nave lansează zeci de bombe spre coastă, explodează printre apărători. Caii fug în teroare, apoi valuri de arcași, mii de săgeți întunecă cerul, samurai se adăpostesc în spatele baricadelor improvizate și în sfârșit infanteria. Mongolii atacă. Dar de data aceasta găsesc rezistență organizată. Kagetaka și-a împărțit oamenii în grupuri mici. Nu atacă ca nebunii spre moarte. Se poziționează în puncte strategice, dealuri, trecători înguste, locuri unde numărul mongolilor contează mai puțin. Funcționează. Pentru câteva ore funcționează. Mongolii au plaja, da, dar când avansează spre interior, samuraii contraatacă din flancuri, ambuscade rapide, lovesc și se retrag, lovesc și se retrag, ucid zeci de mongoli, poate sute, dar mongolii sunt 20.000 și au toată ziua. Formațiile mongole se adaptează, trimit cercetași, detectează ambuscadele înainte să se întâmple, înconjoară pozițiile defensive și încetul cu încetul, metodic, zdrobesc fiecare punct de rezistență. Cei 120 de samurai devin 100, apoi 80, 60, 40. Kagetaka e rănit, o săgeată în coastă, alta în picior. Sângerează, dar continuă să dea ordine. Regrupează supraviețuitorii într-o mică fortăreață în centrul insulei. E o structură de lemn. Nu va rezista unui asediu, dar poate să țină până la noapte și în întuneric poate unii pot scăpa. Mongolii înconjoară fortăreața, nu atacă imediat, nu au grabă, așteaptă, lasă frica să crească, îi lasă pe apărători să audă țipetele civililor capturați, îi lasă să-și imagineze ce vine, apoi lansează bombele, una după alta, fortăreața arde, pereții de lemn explodează, Kagetaka iese cu ultimii săi 20 de oameni. Atacă o ultimă dată, nu strigă numele, nu caută un duel onorabil, doar luptă. Ucide 3 mongoli înainte ca o suliță să-l străpungă. Cade. Încearcă să se ridice. Nu poate. Un soldat mongol se apropie. Ridică sabia. Kagetaka închide ochii. Iki cade într-o zi. 120 de samurai morți. Mii de civili capturați. Aceleași atrocități. Mâini străpunse. Capete îngrămădite. Trupuri atârnate pe nave. 2 insule. 200 de războinici anihilați în mai puțin de o săptămână. Și acum flota mongolă se îndreaptă spre Kyushu. Spre inima Japoniei. 23 noiembrie. 900 de nave ajung în golful Hakata, pe coasta nordică a Kyushu. E cea mai mare debarcare din istoria Japoniei. 20.000 de războinici mongoli împotriva a 3.000 de samurai împrăștiați în regiune. Matematica e brutală. Dar ceva s-a schimbat. Samuraii din Kyushu au avut zile să se pregătească. Au auzit rapoartele. Știu că tacticile tradiționale nu funcționează. Știu că onoarea individuală îi va ucide. Pentru prima dată în istoria lor, samuraii japonezi trebuie să se adapteze sau să dispară. Și cel mai important, în spatele lor e întreaga națiune. Dacă Kyushu cade, Japonia cade. Nu mai există insule spre care să se retragă. E aici sau niciodată. Mongolii debarcă la Hakata. Plaja e largă, perfectă pentru o debarcare masivă. Bombele explodează, săgețile zboară, formațiile avansează. Și se așteaptă la un alt masacru ușor. În schimb, găsesc ceva neașteptat. Samuraii nu atacă, nu strigă numele, țin poziția, așteaptă. Și când mongolii se apropie suficient, contraatacă în valuri coordonate, nu luptă singuri, luptă în grupuri.
e stângaci, e improvizat, dar funcționează mai bine decât sinuciderea eroică. Mongolii avansează, da, dar plătesc un preț. Pentru fiecare kilometru pe care îl cuceresc, pierd zeci de oameni. Plaja devine un abator mutual. Cade noaptea. Mongolii controlează coasta, dar nu au pătruns adânc. Se regrupează, aprind focuri de tabără, planifică asaltul final pentru mâine. Samurai se retrag în dealurile apropiate. Sunt epuizați, răniți, dar vii. Și apoi cerul se schimbă. Norii devin negri. Vântul începe să sufle de la mare cu o forță care îndoaie copacii. Mongolii de pe plajă privesc spre orizont. Vine ceva. Ceva imens. E o furtună. Dar nu orice furtună. E un taifun. Un uragan din Pacific care s-a format zile întregi în apele deschise. Și acum, în noaptea de 23 noiembrie, lovește golful Hakata cu furie absolută. Valurile cresc. 3 metri, 5 metri, 10 metri. Cele 900 de nave mongole ancorate în golf încep să se izbească una de alta. Marinarii încearcă să taie ancorele, să se îndepărteze de coastă, să navigheze spre ape adânci. Dar e prea târziu. Vântul îi împinge, valurile îi târăsc. Navele se izbesc de stânci, se rup în două. Războinicii mongoli care dorm pe punte sunt aruncați în apă. Cei de sub punte sunt prinși când navele se scufundă. Oceanul înghite sute de vase în câteva ore. Pe uscat, mongolii debarcați sunt prinși în capcană. Vântul e atât de puternic încât nu pot sta în picioare. Corturile zboară. Lăfocurile de tabără se sting. Ploaia cade ca niște suliți. Și în întuneric total, neputând să vadă 3 metri în față, aud ceva mai rău decât furtuna. Samurai atacă. Profită de haos, cunosc terenul, se mișcă în întuneric ca niște fantome, cad peste tabăra mongolă, ucid, dispar, atacă din nou în alt punct. Mongolii nu pot forma linii defensive, nu pot folosi tacticile de formație, sunt orbi, uzi, terifiați, răsare ziua pe 24 noiembrie. Furtuna continuă, deși cu mai puțină intensitate. Samurai se întorc în dealuri și privesc spre golf. Ce văd? E o viziune apocaliptică. Coasta e acoperită cu resturi, lemn sfâșiat. Cadavre plutitoare, nave răsturnate. Din cele 900 de vase, poate 300 sunt încă plutitoare, poate mai puțin. Mongolii de pe uscat sunt demoralizați. Fără nave, sunt prinși în teritoriu inamic. Fără provizii, vor muri de foame. Fără întăriri, vor fi masacrați. Comandantul mongol, un general pe nume Kim Bang-yong, ia o decizie disperată. Retragere imediată. Ordonă tuturor supraviețuitorilor să se întoarcă la navele rămase. Abandonează echipamentul, abandonează răniții, abandonează orice pretenție de a cuceri Kyushu. Flota bătută ia drumul înapoi spre Coreea. Din cei 20.000 de războinici care au ajuns, aproximativ 13.000 se întorc. 7.000 morți, nu din bătălii glorioase, dintr-o furtună. Japonezii privesc navele îndepărtându-se. Nu pot crede, au câștigat, nu prin superioritate tactică, nu prin numere, prin vreme, prin noroc pur, inexplicabil. Sau poate nu a fost noroc, poate a fost ceva mai mult. În templele din Kyushu, călugării budiști și preoții Shinto s-au rugat non-stop de când au aflat de invazie și cerând protecție divină, cerând un miracol. Și exact când totul părea pierdut, când mongolii erau pe punctul de a copleși Japonia, furtuna a venit. Japonezii dau un nume acelui vânt, îl numesc kamikaze, vântul divin. Vântul trimis de zei pentru a proteja Japonia de invazia străină. E nașterea unui mit național care va dura 700 de ani. Dar iată întrebarea pe care nimeni nu vrea să o pună. Ce se întâmplă când zeii nu trimit un al doilea miracol? Pentru că Kublai Khan nu a terminat. Invazia din 1274 a fost doar prima încercare, un test. O recunoaștere în forță. Acum știe că Japonia e vulnerabilă, știe că samurai pot fi învinși, știe că, cu mai mulți oameni, mai multe nave, o planificare mai bună, poate cuceri insulele. Și are 7 ani să se pregătească. În Japonia, shogunatul Kamakura e în panică. Au câștigat, da, dar la limită. Tsushima distrusă, Iki ridicată la pământ, mii de civili morți sau capturați. Dacă mongolii se întorc cu o forță mai mare, Japonia nu va supraviețui. Regentul shogunatului, Hojo Tokimune, ordonă mobilizare totală. Construcția de ziduri defensive de-a lungul întregii coaste a Kyushu, recrutarea mai multor samurai, antrenament în tactici noi. Pentru prima dată, Japonia se pregătește pentru război total împotriva unui inamic extern. Zidurile încep să se ridice în Hakata, structuri de piatră de 2 metri înălțime care înconjoară întreg golful. Ideea e simplă. Dacă mongolii nu pot debarca ușor, numărul lor nu contează. Trebuie să treacă peste ziduri sub foc continuu. Mii de muncitori, țărani forțați să construiască, ridică fortificațiile ani de zile. Între timp,
În China, Kublai Khan e furios. Înfrângerea n-a fost militară, a fost climatică, dar rămâne o înfrângere. Reputația lui e în joc. Mongolii nu pierd invazii, nu se retrag. Dacă permite Japoniei să rămână necucerită, alți vasali ar putea crede că pot rebel. Ordonă construcția unei flote și mai mari, nu 900 de nave, 4500, nu 20.000 de războinici, 140.000, cea mai mare invazie pe care lumea a văzut-o în secole. O armadă atât de imensă încât nicio furtună nu o poate opri. Dar construirea unei flote de 4500 de nave nu se face în luni, se face în ani. Kublai Khan are nevoie de lemn, are nevoie de marinari, are nevoie de șantiere navale care să funcționeze zi și noapte în Coreea și China. Și în timp ce el construiește, Japonia se pregătește. Cei 7 ani dintre prima și a doua invazie sunt de paranoia constantă. În fiecare primăvară, în fiecare vară, observatorii de pe coastele Kyushu scanează orizontul, așteptând să vadă pânzele mongole. De fiecare dată când apare o furtună, țăranii cred că e kamikazeul întorcându-se. De fiecare dată când o navă străină ajunge, samuraii aleargă la plaje cu armele scoase. Japonia devine o fortăreață. Zidurile din Hakata se extind kilometru după kilometru. Turnuri de pază sunt construite pe fiecare promontoriu. Săgeți sunt stocate cu milioanele. Samuraii sunt antrenați nu doar în luptă individuală, ci în formații de grup. Învață să lupte ca mongoli, ca o unitate, nu ca eroi singuratici. Hojo Tokimune, regentul shogunatului, abia doarme. Avea 23 de ani când s-a confruntat cu prima invazie, acum are 30. Și-a dedicat întreaga viață pregătirii Japoniei pentru întoarcerea mongolilor. Vizitează temple, meditează, consultă cu călugării despre semnificația kamikazeului. A fost un miracol unic? Sau zeii vor proteja Japonia întotdeauna? Nimeni nu are răspunsul, doar credință. Primăvară. Spioni japonezi din Coreea trimit rapoarte alarmante. Flota e aproape completă. Mongolii îmbarcă trupe. Invazia e iminentă. Tokimune ordonă mobilizare totală. Toți samuraii din Japonia trebuie să se îndrepte spre Kyushu. Nu e o cerere, e un ordin sub pedeapsa cu moartea. Clanuri care au fost în război civil de zeci de ani trebuie să-și lase conflictele și să se unească. Pentru prima dată în generații, samurai din toată țara luptă sub o singură bandieră. Aproximativ 40.000 de războinici se concentrează în Kyushu. E cea mai mare armată pe care Japonia a adunat-o vreodată. Dar împotriva 140.000 de mongoli e încă insuficient. Vara anului 1281, flota ia drumul mării. Dar nu e o singură flotă, sunt două. Prima, compusă din 900 de nave cu 40.000 de războinici mongoli și coreeni, pornește din Coreea. A doua, cu 3.600 de nave și 100.000 de soldați chinezi, pleacă din sudul Chinei. Planul e ca ambele flote să se întâlnească în largul coastelor Kyushu și să atace simultan. E cea mai ambițioasă coordonare logistică a erei medievale și de la început totul merge prost. Flota coreeană ajunge prima, la începutul lui iunie. Nu așteaptă flota chineză. Comandantul, un general pe nume Hong Dagu, decide să atace imediat. Raționamentul e simplu. Dacă așteaptă, japonezii vor avea mai mult timp să se pregătească. Mai bine lovește rapid. Atacă insulele Tsushima și Iki din nou, dar de data aceasta găsesc rezistență pregătită. Japonezii au evacuat toți civilii, au lăsat doar garnizoane de samurai antrenați specific pentru luptă de gherilă. Mongolii debarcă, samuraii atacă din păduri, ambuscade constante. Mongolii iau insulele, da, dar pierd sute de oameni în proces. Continuă spre Kyushu, ajung la Hakata și văd zidurile. 2 metri de piatră solidă înconjurând întreg golful. În spatele zidurilor, mii de arcași samurai așteaptă. Nicio modalitate de a debarca fără a suferi pierderi masive. Hong Dagu ordonă un asalt frontal oricum. Mongolii încearcă să treacă, sar din bărci, aleargă spre ziduri sub o ploaie de săgeți. Unii ajung, încearcă să se cațăre. Samurai îi împing cu suliți, îi aruncă înapoi. Trupurile se îngrămădesc la poalele zidurilor. Și mongolii se retrag, se întorc la nave. Hong Dagu realizează că nu poate lua Hakata prin asalt direct. Are nevoie de flota chineză, are nevoie de cei 100.000 de oameni în plus pentru a înconjura apărările, a ataca din mai multe puncte. Dar flota chineză nu ajunge, e întârziată. Furtuni în Marea Chinei de Est, probleme logistice. Coordonarea dintre două flote separate de mii de kilometri e aproape imposibilă cu tehnologia secolului al XIII-lea. Hong Dagu așteaptă. Cei 40.000 de oameni ai săi sunt prinși pe nave ancorate în largul unei coaste ostile. Zilele trec, săptămânile,
Căldura verii e brutală. Apa potabilă începe să se epuizeze. Proviziile se termină. Oamenii se îmbolnăvesc. Dizenterie. Febră. A fi îngrămădit în nave de lemn sub soarele japonez e o rețetă pentru ciumă. Și samuraii nu stau liniștiți. Organizează atacuri nocturne. Bărci mici cu 10 sau 20 de războinici se apropie silenți de flota mongolă în întuneric, urcă pe nave, ucid echipajul, dau foc pânzelor, scapă înainte să vină întăririle. Mongolii îi numesc pirații nopții. Nu luptă cu onoare, atacă noaptea, ucid în tăcere, dispar, e terifiant. Marinarii mongoli nu pot dormi. Fiecare scârțâit în întuneric ar putea fi un samurai cățărându-se la bord. În sfârșit, la mijlocul lui iulie, flota chineză ajunge. 3600 de nave cu 100.000 de soldați proaspeți. Hongdagu e ușurat. Acum pot lansa asaltul masiv, pot debarca în mai multe puncte, pot copleși apărătorii cu numere pure. Dar oamenii lui sunt epuizați, au fost pe mare săptămâni. Mulți sunt bolnavi, moralul e la minim. Și chinezii abia sosiți nu cunosc terenul, nu știu cum luptă japonezii. Hongdagu decide să aștepte câteva zile în plus, să regrupeze, să planifice atacul coordonat. E o decizie tactică rezonabilă. E și decizia care condamnă invazia, pentru că pe 14 august cerul se întunecă din nou, norii vin din sud, negri, denși, învârtindu-se în spirale pe care marinarii le recunosc imediat. Un alt taifun, mai mare decât cel de acum 7 ani, mult mai mare. Comandanții mongoli intră în panică. Ordonă să ridice ancorele, să navigheze spre ape adânci unde valurile sunt mai puțin periculoase decât să fii lângă coasta stâncoasă. Dar 4500 de nave nu se mișcă repede. Unele sunt ancorate prea aproape una de alta. Altele au ancore blocate. Altele pur și simplu nu au suficienți marinari sănătoși pentru a le opera. Vântul începe să sufle, ușor la început, apoi mai puternic, apoi cu o forță care smulge catargele de pe punți. Valurile cresc la înălțimi imposibile, 15 metri, 20, munți de apă care ridică navele ca pe niște jucării și le sparg de stânci. Hongdagu e pe nava sa amiral, încercând să coordoneze retragerea. Vede un val uriaș apropiindu-se. Strigă ordine. Nimeni nu-l poate auzi peste urletul vântului. Valul lovește nava, o răstoarnă. Hongdagu cade în apă. Încearcă să înoate. Curentul îl târăște, dispare sub valuri. Nu-i vor găsi niciodată trupul. Pe uscat, samuraii privesc de la ziduri. Nu pot crede ce văd. Cea mai mare flotă din istorie e distrusă în fața ochilor lor. Nave care se rup în două. Oameni sărind în apă doar pentru a se neca secunde mai târziu. Oceanul e plin de resturi, trupuri, steaguri sfâșiate. Furtuna durează 2 zile de vânt neîntrerupt, ploaie orizontală, valuri care redesenează coasta. Când în sfârșit se face ziua pe 16 august, golful Hakata arată ca un cimitir. Mii de cadavre plutesc în apă. Resturi de nave acoperă kilometri de plajă. Și din cele 4500 de vase care alcătuiau flota de invazie, mai puțin de 300 rămân navigabile. Supraviețuitorii mongoli sunt prinși, fără nave pentru a se întoarce acasă, fără mâncare, fără apă potabilă. Unii încearcă să se predea, înoată spre țărm cu mâinile ridicate. Samurai îi execută, niciun prizonier. Nu după ce s-a întâmplat în Tsushima, nu după trupurile atârnate pe nave, nu după mâinile străpunse. Alți supraviețuitori încearcă să construiască plute improvizate cu resturi de nave. Cei mai mulți se scufundă înainte de a părăsi golful. Puținii care reușesc să se îndepărteze de coastă mor de sete sau sunt capturați de pescari japonezi care îi predau samurailor. Săptămâni întregi, războinicii japonezi scotocesc plajele căutând mongoli ascunși în peșteri, în păduri, în sate abandonate. Îi vânează ca pe niște animale. Unii supraviețuitori se sinucid înainte de a fi capturați, alții încearcă să lupte până la sfârșit. Niciunul nu se întoarce acasă. Din cei 140.000 de războinici care au plecat din China și Coreea, deja aproximativ 20.000 se întorc. 120.000 morți, cei mai mulți înecați, unii executați, alții pur și simplu dispăruți în haos. E cea mai catastrofală înfrângere navală din istorie până în acel moment, mai mare decât Salamina, mai mare decât acțiune. O întreagă flotă ștearsă din existență în 2 zile. Kublai Khan primește vestea în palatul său din Dadu, Beijingul modern. Se spune că a rămas tăcut timp de ore, apoi a ordonat execuția mai multor comandanți supraviețuitori. China e falită după ce a construit 2 flote uriașe care au ajuns pe fundul oceanului. Coreea e devastată. Și cel mai important, mongolii care au cucerit jumătate de lume se tem de Marea Japoneză. Marinarii supraviețuitori spun povești. Spun că zeii japonezi protejează acele ape, că orice flotă care încearcă să invadeze va fi distrusă, că Japonia e de neatins.
Superstiția se răspândește. Niciun comandant mongol nu vrea să conducă o a treia invazie. Nimeni nu vrea să se confrunte din nou cu kamikaze. Kublai Khan moare în 1294. Visul său de a cuceri Japonia moare cu el. Niciun împărat ulterior nu încearcă. Pentru următorii 650 de ani, până în cel de-al doilea război mondial, nicio putere străină nu încearcă să invadeze Japonia. Și în Japonia, kamikaze devine un mit național. Templele îl celebrează, preoții îl predică, samurai îl invocă, zeii protejează Japonia. E o credință care va dura secole, care va modela identitatea națională, care îi va face pe japonezi să creadă că țara lor e literal indestructibilă. În Tsushima, unde totul a început, supraviețuitorii își îngropă morții. 80 de samurai care au rămas când ar fi putut fugi. 80 de oameni care știau că vor muri, dar au luptat oricum. N-au oprit invazia. Dar au întârziat-o, au trimis avertismentul, au dat Kyushu timp să se pregătească. Erau eroi? Sau nebuni? Curajoși sau sinucigași? Depinde de cum privești. Dar iată adevărul incomod. Dacă ar fi fugit, dacă ar fi ales viața în locul onoarei, poate invazia ar fi reușit. Poate mongolii ar fi stabilit o bază în Tsushima fără rezistență. Poate ar fi ajuns în Kyushu, înainte ca zidurile să fie construite. Sau poate nimic din asta nu contează. Poate kamikaze ar fi venit oricum. Poate zeii chiar au protejat Japonia. Poate totul a fost predestinat. Dar cei 80 de samurai nu știau asta. Nu știau că vine o furtună. Nu știau că vor câștiga. Știau doar că au o alegere. Fugi sau rămâi. Viu sau mort cu demnitate. Au ales demnitatea. Și acea alegere, și înmulțită cu sute de războinici în Tsushima, Iki și Kyushu, e ceea ce a salvat Japonia la fel de mult ca orice vânt divin. Invaziile mongole au schimbat Japonia pentru totdeauna. Mitul kamikaze a crescut, a devenit mai mare cu fiecare generație. În secolul al XIV-lea era o poveste despre zei suflând literal vânt împotriva invadatorilor. În secolul al XIX-lea era dovada că Japonia e țara aleasă. În secolul al XX-lea era justificarea pentru a crede că Japonia nu poate pierde un război. În timpul celui de-al doilea război mondial, piloții japonezi s-au numit kamikaze, vântul divin. S-au prăbușit în nave americane, crezând că, la fel ca în 1281, zeii vor proteja Japonia la sfârșit. N-au făcut-o. Hiroshima, Nagasaki. Japonia s-a predat necondiționat și mitul kamikaze a murit în ciuperca atomică. S-a dovedit că zeii nu protejau Japonia. Că furtunile din 1281 erau doar asta, furtuni. Coincidențe meteorologice, noroc. Dar timp de 650 de ani, milioane de japonezi au crezut. Și acea credință a modelat o națiune, a creat o identitate, a format politici, războaie, cultură. Tsushima astăzi e o insulă liniștită. Turiștii vizitează plajele unde 80 de samurai au murit. Există monumente, plăci comemorative, muzee. Descendenții lui Sosuke Kuni încă locuiesc acolo. Mențin templul familiei. Onorează strămoșii care au ales să moară. Dar există și o placă pentru mongoli, pentru coreeni, pentru chinezi, pentru cei 120.000 de oameni care s-au înecat pe fundul Mării Japoniei, soldați care nu au ales acest război, marinari recrutați cu forța, familii care nu au știut niciodată ce s-a întâmplat cu fiii lor. Ei, pentru că iată adevărul final, nu au existat tipi buni și tipi răi în această poveste. Au existat imperii în expansiune, au existat războinici care urmau ordine, au existat oameni murind pentru decizii pe care alții le-au luat. Cei 80 de samurai din Tsushima au fost curajoși, au fost și unelte ale unui sistem feudal care valora moartea peste viață, eroi și victime simultan. Mongolii au fost invadatori brutali, au fost și soldați profesioniști care își făceau treaba într-o eră când cucerirea era politică standard. Și kamikaze a fost un miracol, sau a fost noroc, sau a fost planificarea proastă mongolă, sau a fost totul deodată. Istoria nu dă răspunsuri curate, doar evenimente, fapte, consecințe. 80 de samurai contra 20.000 de mongoli. O bătălie care a durat 3 ore, un război care a durat 7 ani. O legendă care a durat 700 de ani. Sângele de pe plaja Komoda s-a uscat cu secole în urmă. Oasele sunt îngropate, navele sunt pe fundul oceanului, dar întrebările rămân. Când e eroic să rămâi și să mori? Când e stupid? Ce valorează mai mult? Să trăiești cu rușine sau să mori cu onoare? Chiar intervin zeii în bătăliile umane? Sau doar atribuim semnificație divină modelelor meteo aleatorii? Japonia a ales să creadă în kamikaze. Acea credință i-a făcut să se simtă invincibili, i-a făcut să se simtă speciali, aleși. Și acea credință în cele din urmă i-a condus la războaie pe care nu le puteau câștiga împotriva inamicilor care nu se vor preda furtunilor convenabile.
Mongolii au ales să uite. Japonia a devenit acele insule care nu merită cucerite. O notă de subsol în istoria unui imperiu care a cucerit tot restul. Și cei 80 de samurai din Tsushima au ales să moară. N-au salvat Japonia, n-au învins mongolii, au cumpărat doar timp, au trimis un mesaj și au devenit simboluri ale a ceva mai mare decât ei înșiși. Poate asta e tot. Istoria nu ține minte faptele, ține minte simbolurile, poveștile pe care ni le spunem despre cine suntem și ce prețuim. 80 contra 20.000, numere imposibile, șanse ridicole, sfârșit previzibil, dar au rămas oricum și 700 de ani mai târziu încă vorbim despre ei.